Pentru spălătoria aceasta nu este vorba de o sumă mare. Este vorba de 24.000 de euro din partea Uniunii Europene și cel mai mare parte a fost contribuită din orașul Căușeni, care este remarcabil din punctul de vedere meu. Dar nu este vorba de bani, este vorba de servicii care sunt importante pentru cetățenii căușenieni, dar este un proiect care fac parte din un proiect mai mare. Avem 16 de spălătorii sociale pe toată țara care beneficiază 1500 de beneficiari și aici, în Căușeni, va beneficia 100 oameni care